Salutare! Astăzi vreau să vorbim deschis de la șofer la șofer. Câți dintre voi n-au avut măcar o dată o strângere de inimă când au lăsat mașina în service și au primit devizul de plată? De multe ori dă vina pe piese proaste, pe drumuri sau chiar pe ghinion. Dar adevărul e că o grămadă de reparații scumpe vin din chestii mici pe care le facem noi zi de zi, din pură comoditate sau din reflex. Așa că am adăugat 5 obiceiuri super comune la volan care ne distrug mașina fără să ne dăm seama și vreau să vă spun simplu cum să le evităm. 1. Schimbătorul de viteze nu este o cotieră. Prima chestie, și recunosc că și am avut și aveam mania asta când m-am apucat de condus. Odihnirea mâinii pe schimbător. Pare inofensiv, nu? Stai comod, cu o mână pe volan și cu una pe schimbător. Ei bine, maneta aia nu e doar un băț de plastic, e legată direct de furcile de selecție din interiorul cutiei de viteze. Când îți lași greutatea mâinii pe ea, apeși constant pe niște piese metalice care se rotesc în turații mari. În timp, le uzezi prematur și te trezești că nu-ți mai intră bine în viteze sau că trebuie să schimbi toată timoneria. Regula e simplă. Am schimbat viteza, am pus mâna înapoi pe volan. 2. Piciorul uitat pe ambreiaj. A doua greșeală clasică la mașinile manuale. Stăm cu piciorul stâng sprijinit ușor pe pedala de ambreiaj sau o ținem apăsată la semafor minut în șir. Când ții fie și un pic de presiune pe pedală, rulementul de presiune rămâne cuplat și discul de ambreiaj se freacă în gol. Îl prăjești practic, la foc mic. Iar când stai la semafor cu ambreiajul călcat în loc să pui pe liber, pui o presiune inutilă pe tot sistemul. Kitul de ambreiaj costă o mică avere, așa că, cel mai bine, la semafor punem pe liber, iar în mers, piciorul stâng stă pe suportul special pe partea de lângă pedală. Punctul 3. Graba de dimineață. Ai pornit mașina iarna sau după ce a stat câteva ore și dai direct talpă ca să te încadrezi în trafic. Gândește-te că uleiul din motor e ca mierea rece când pornești. E mai gros și are nevoie de câteva secunde să ajungă peste tot, mai ales la turbină și la pistoane. Dacă turezi prea tare la rece, piesele alea metalice se freacă practic pe uscat. Nu trebuie să stai 10 minute pe loc să poluezi degeaba, dar pleacă ușor și nu o călca prea tare până când acul de la temperatură nu începe să urce. Punctul 4. Mai avem două chestii mici care adunate fac dezastru. Prima, abordarea gropilor sau limitatoare de viteză fără să încetinim. Suspensia, bucșele și amortizoarele preiau niște șocuri uriașe, iar după aia ne mirăm de ce bate ceva la roată sau de ce se roade cauciucul pe o singură parte. A doua, condusul constant cu rezervorul aproape gol. Pompa de combustibil stă scufundată motorină sau benzină, iar lichidul acela o răcește. Când mergi mereu pe rezervă, pompa se încinge și trage și toate mizerile adunate pe fundul rezervorului. Punctul 5. Poziția la volan și frânările de ultim moment. Închei cu lucru pe care mulți îl ignorăm. Cum stăm la volan și cum frânăm. Dacă stai prea departe de volan sau prea aproape, nu doar că obosești, dar într-o situație de urgență nu poți reacționa corect. Iar dacă frânezi mereu brusc, în ultimul moment, în loc să folosești frâna de motor, încingi discurile și plăcuțele de le ovalizezi. Conduc preventiv. Uită-te mai departe în față și lasă mașina să curgă. După cum vezi, nu e vorba de mecanică avansată, ci doar de câteva obiceiuri simple la care să fim atenți. Scăpăm de ele, păstrăm bani în buzunar și ne bucurăm de mașină mai mult timp. Dacă vrei să citești ghidul complet și detaliat despre aceste greșeli,
Cu tot cu explicații tehnice și calcule de costuri, am lăsat linkul direct către articolul meu de pe articolplus.ro, chiar aici, în descrierea videoclipului. Spune-mi în comentarii, tu ce greșeală dintre acestea recunoști că mai faci din când în când. Dacă ți-a fost util clipul, dă un like și abonează-te la canal. Drumuri bune și să ne auzim cu bine!